Bună! Bine ați revenit pe canalul meu! În videoclipul de astăzi vă voi prezenta produsele ColourPop pe care tocmai am pus mâna și vă voi spune puțin și despre experiența mea cu cei de la ColourPop, pentru că nu a fost cea mai plăcută, să spun. Așa că cred că este destul de important, având în vedere că este un site din America și comenzile lor durează destul de mult să ajungă în țară. M-am machiat bază în mare parte, pentru că aș vrea ca produsele să vi le arăt cum se așează pe fața mea și să facem și un fel de first impressions, get ready with me. Știu că e destul de similar cu ultimul videoclip pe care l-am postat pe canal, dar sunt prea încântată și n-am vrut să le las să aștepte, așa că sper să vă placă acest video. Nu știu de ce, dar eu am păstrat și cutia să vă arăt. Vreau doar să vă spun că produsele au fost foarte bine protejate, de asta am fost mulțumită atât eu cât și Anita. Niciuna dintre noi n-a avut produsele deteriorate și cred că dacă ar fi venit deteriorate, muream de nervi, pentru că la cât am așteptat după comanda asta, aveam nervii întinși la maxim. Comanda am plasat-o pe data de 24 noiembrie, când aceștia au avut o ofertă de Black Friday cu livrare gratuită în toată lumea. Inclusiv taxele vamale, mi se pare că au fost, sau nu, era o chestie cu taxele vamale, erau incluse în comandă, așa că nu trebuia să mai plătești tot la poștă separat taxele vamale. Așa că da, era o ofertă destul de bună din punctul meu de vedere. Mă așteptam, și cred că și Anita, ne așteptam să avem întârzieri ale comenzii. Mă gândeam că foarte multă lume a comandat, dar nu mă așteptam să se întâmple tot ce s-a întâmplat și să dureze chiar atât de mult să ajungă comanda în posesia noastră. Practic comanda a ajuns acum 2 sau 3 zile. Foarte mult. Și suntem în data de 19 ianuarie, acum confirmez eu, nu știu dacă am zis nici asta. În fine, ideea e că după vreo 2 săptămâni de la plasarea comenzii, eu i-am contactat, mi-au răspuns și ei după vreo 2 zile, spunându-mi că nu știu ce se întâmplă comanda, trebuie să verifice. Apoi mi-au venit cu un răspuns de genul: se pare că vi s-a pierdut comanda, ne cerem scuze, putem să vă returnăm banii sau putem să vă retrimitem produsele din nou. Dar în cazul în care alegeam să ni se retrimită produsele din nou, ei nu mai erau responsabili dacă aceasta se pierdea iarăși. Normal că nu ne convenea, dar în același timp ne doream produsele, așa că am sperat din tot sufletul să nu fie cazul să se piardă iar comanda și am ales opțiunea de a ni se retrimite comanda. Am decis cu Anita să schimbăm și adresa de livrare, am preferat să ajungă la ea, pentru că ei m-au întrebat dacă aș dori să schimb adresa de livrare, să fie mai sigur, și am zis că ok, o schimbăm, le-am dat noua adresă. După care mi-am spus că o să expedieze comanda. Am primit peste vreo 2 zile e-mailul de expediere a comenzii, în care am observat că adresa era scrisă greșit, în sensul că numele orașului era Pocit. În momentul ăla m-am panicat, am crezut că eu am scris greșit numele orașului și practic ei au copiat ce am scris eu, dar nu, eu scrisesem corect. Prin urmare, le-am dat un mail să le spun că adresa, orașul în care trebuie să fie livrată comanda este scris greșit. Mă așteptam să-și ceară scuze sau să fie ceva mult mai ok, ne cerem scuze, o să facem tot posibilul ca această comandă să intre în posesia dumneavoastră. Nu, răspunsul lor a fost ceva de genul: ne pare rău, sper să fie bine. Foarte simplu, fără niciun pic de compasiune față de clientul tău. Mi s-a părut oricum extrem de urât acest lucru și mi-au zis că în cazul în care vreau să fac ceva, să contactez firma de curierat din Anglia în momentul în care comanda ajunge pe teritoriul Angliei. Adică descurcă-te, noi nu ne mai ocupăm de tine. Și vă dați seama că am stat cu emoții, pentru că ne era că nu o să ajungă comanda la noi și știam că dacă n-ajunge la noi, nu o să primim bani înapoi. Oricum, dacă s-ar fi întâmplat asta, știu sigur că nu m-aș fi lăsat, pentru că nu era vina mea. Practic eu am dat adresa corectă și ei au păcit-o. În fine, ideea e că da, nu am fost mulțumită de serviciilor de clienți. Sper că nu m-am lungit prea mult, văd că stau de ceva timp. Poate că aș mai plasa comenzi pe site-ul lor, dar aveți mare grijă și nu știu, poate e mai bine într-un fel să plasez comenzi în momentul în care nu au oferte, promoții așa de mari. Oricum, a doua oară când mi-au retrimis comanda, mi-au zis că iar o să avem întârzieri, mi-am amintit acum, iar o să avem întârzieri pentru că au o altă promoție. Și eram, ok, dar voi deja mi-ați pierdut-o, mi-ar trebui acum ca această comandă să aibă prioritate. A fost o nebunie. Important e că aceste produse au ajuns la noi și eu mi-am comandat 5 produse.
M-am uitat pe internet, de mi-a venit rău și până la urmă am ajuns la acestea 5. Fiecare au fost împachetate în cutiuțe individuale, dar le-am scos, m-am uitat la ele, pentru că eram mult prea curioasă, trebuia să le văd, însă nu m-am machiat cu ele, le-am primit aseară și am zis că fix acum în fața camerei am să mă joc cu ele și să vă spun ce impresie am. În materie de farduri, mi-am dorit foarte mult să le încerc pe cele din gama Super Shock Shadow, pentru că le tot văd pe internet și arată absolut demențial. Mi-a fost foarte greu să mă decid la niște nuanțe și mi-a să cumpăr toată gama, dar eu am zis să-mi iau niște nuanțe pe care știu că le voi purta și să fie cât de cât diferite. Sunt puțin dezamăgită, pentru că în realitate cel puțin două dintre ele sunt similare și na, oricum le voi folosi, nu e ca și cum sunt niște culori pe care n-am să le folosesc, dar încă o dovadă că swatch-urile de pe internet nu sunt întotdeauna exact ce e și în realitate. Haideți să vă spun ce nuanțe mi-am cumpărat eu. Voi începe cu cele similare. Primul dintre ele și cel de care am fost cel mai încântată, așteptam cu sufletul la gură să văd cum e nuanța, se numește Millionaire și este un bronz, dar este un bronz care are puțin o tentă movulie, puțin verzuie, este o nuanță foarte interesantă și mă văd purtând-o. Iar cea de-a doua nuanță, care mi se pare destul de similară cu aceasta, se numește So Kish. Aceasta este tot așa ultra glitter. Asta este o nuanță extrem de populară pe site-ul lor. E adevărat că este puțin mai rece, are un subton mai rece și parcă are mai multe irizații verzui, dar are sclipici movuliu, mult mai pronunțat față de Millionaire. Oricum, voi pune swatch-uri peste ca să le vedeți mai bine, să vă dați și voi seama cum sunt nuanțele. Swatch-uite unul lângă altul, se vede că So Kish este mai rece în subton ca Millionaire. Ambele nuanțe îmi plac foarte mult, știu că le voi folosi, dar mă așteptam ca So Kish să fie ceva mai deschis față de Millionaire. Așa mi s-a părut mie că văd pe internet. Următoarea nuanță pe care o am se numește Ritz și are finish-ul ultra metalic. Este un bej puțin mai cald, aș spune puțin portocaliu, dar nu, e un ciocolatiu bej, ceva de genul ăsta, care are sclipici argintiu și reflexii movulii. Este foarte interesantă și complexă nuanța asta, dar este purtabilă, zic eu. Dar este o nuanță foarte drăguță. Și ultima nuanță, care sincer mă așteptam să placă cel mai puțin dintre cele 4, dar culmea, cel puțin swatch-uit pe mână, îmi place cel mai mult. Este vorba despre nuanța Truth, care are un finish satinat. Este un, și ăsta e la fel, un piersiciu bej foarte natural. Este puțin mai închis ca nuanța pielii mele, dar cred că dacă mă dau puțin cu autobronzant o să arate absolut fenomenal pe ochi. Îmi place foarte mult piersiciul ăsta, așa, nu știu, e un piersiciu bej, n-am cum să zic altfel. Sunt cel mai încântată și cred că pe el îl voi și aplica pe ochi, pentru că n-am cum să le aplic pe toate, vă dați seama, am să fac swatch-uri pentru toate, dar dacă le pun pe toate la ochi, nu știu ce va ieși. Așa că da, eu mi-am aplicat baza pentru ochi și voi încerca acum să aplic nuanța Truth. Nici nu știu cum se aplică mai bine, dacă se folosesc pensulă sau degetul. Mie mi se pare că degetul îi prinde destul de mult produs și ar fi cel mai ok, dar voi încerca și cu pensulă. Extrem de mult îmi place textura și de asta mi l-am și dorit atât de mult, pentru că mă fascina cum arătau așa pe internet. Așa că îl aplic direct pe ochi. Pe pensulă se simte puțin umed, este foarte ciudat, dar cred totuși că cu degetul s-ar aplica mai uniform. Iar la ochiul drept îl voi lua pur și simplu pe deget și îl voi aplica direct pe ochi. Dacă ești pe grabă și n-ai chef de pensule sau nu le ai la îndemână, merge foarte bine să le aplici și cu degetul. Nu e o mare diferență între cele două aplicări, dar totuși prefer să-l aplic cu degetul. Mi se pare mai ușor și mai rapid. Și nuanța asta, uitându-mă acum la ea în oglindă, sincer cred că aș purta-o și ca blush. Îmi place tare mult. Și ca să nu aplic un singur far pe ochi, am să iau nuanța
Ritz, care este într-un finish ultra metalic. Voi lua foarte puțin pe deget și voi aplica fix pe centrul ploapei mobile, ca să-i dăm așa un pic de jâj. Ok, am zis că l-aplic doar pe centru, dar l-am difuzat puțin și spre exterior pentru că arăta ciudat doar pe centru, fiind sclipiciul din el destul de măricel. Nu e ceva subtil. Dacă nu vă plac fardurile cu un sclipici mai mare, mai chunky așa, nuanța asta Ritz nu prea cred că e pentru voi, dar e drăguță. Mie mi se pare drăguț și da. Și ultimul produs pe care mi l-am cumpărat este iluminatorul pudră din gama Super Shock Chic în nuanța Lunch Money. Aveam dubii, oscilam între nuanța asta și cea pe care și-a cumpărat-o Anita. Probabil că va face și un videoclip cu produsele Colourpop și voi lăsa un link și către ea dacă acela va fi live, dacă nu îl voi adăuga în timp. Dar m-am tot uitat pe internet și asta părea una dintre cele mai populare nuanțe, așa că am zis să merg la sigur. Deși la mine nu prea se aplică chestia asta, de multe ori mi-au luat lucruri foarte populare și nu au fost pe gustul meu. Dar haideți să vedem. Este un iluminator cu subton cald. Când l-am văzut puțin m-am speriat, sincer să fiu, pentru că este destul de auriu. Dar întins pe piele arată foarte bine, cel puțin pe mână. Așa că eu astăzi nu mi-am aplicat niciun iluminator. Mi-am aplicat doar bronzer și blush. Și voi face la fel ca și cum am procedat la ochi. Pe o parte voi pune, îl voi aplica cu o pensulă, am pe aceasta de la Real Techniques, se numește Setting Brush se numește. Iar pe cealaltă parte voi aplica cu deget. E foarte ciudat atunci când pui pensula în produsul ăsta, că parcă nici că nu se ia, parcă mai mult îl presează decât să ia produs. De asta nu-mi place, cred, să folosesc pensulă, dar ok. Dar mă voi juca cu textura lor. Serios, mie mi se pare că n-am luat deloc produs și chiar îmi pun pensula în ea, dar serios, chiar arăt de parcă n-aș fi făcut nimic, așa că asta nu prea merge cu pensulă din punctul meu de vedere. Cred că este cel mai bine să folosesc degetul pentru acest produs. E destul de subtil, adică nu știu cum va reieși pe cameră, pare destul de subtil. Nu e deloc sclipicios, îmi place, dă luminozitate mai mult, adică pare pielea mai deschisă la culoare, nu știu cum să vă prezint. Clar, e genul de iluminator preferat mai mult de persoane care vor ceva foarte natural, zic eu. Îmi place, deci chiar îmi place. Dintre toate produsele, cred că ăsta îmi place cel mai mult. Mi se pare că se blenduiește destul de frumos, adică se blenduiește frumos, nu destul de frumos. Și arată foarte natural, sper să se vadă pe cameră. Mie mi se pare că pe cameră se vede mai rău ca în realitate, sinceră să fiu. Cât e de la lumini. Da, în partea asta, ca să vedeți așa o diferență. Foarte frumos se vede. O să aplic puțin și pe nas. Ne jucăm acum dacă tot facem ceva. Știți ce iluminator îmi doresc eu extrem de mult? Dar nu mă lasă sufletul să mi-l iau pentru că zic că l-am pe cel de la Maybelline, l-am și pe ăsta și zic să folosesc unul. Îmi doresc foarte mult iluminatorul cremă de la MAC, nuanța H. Tot aud despre el peste tot. Toată lumea H în sus, H în jos. Mă disperă. Probabil că la un moment dat o să mi-l iau, dar zic momentan să mă mai joc cu cele pe care le am. Dar este absolut superb și acesta. Mamă, cum se vede pe cameră. Deci, în realitate, la mine nu se vede atât de intens. Sau poate că nu-mi dau eu seama cum sunt chiar, dar mi se pare că îmi lucește pometele. În realitate se vede foarte drăguț, foarte chill. Poate în poze, nu știu dacă ar fi cel mai bun pentru poze. Ok, vorbesc prea mult acum și nu știu câtă informație utilă ofer. Dar îmi place extrem de mult.
Și țineți cont că am aplicat vreo 2 sau 3 straturi, așa că nu cred că poate fi intensificat să arate BAM în realitate. Probabil se poate, dar nu cred că aș recomanda. Însă îmi place foarte mult nuanța asta și o recomand persoanelor care caută un iluminator mai natural. Da, mă gândeam dacă să-mi dau cu rimel, pentru că ca să am un machiaj complet trebuia să aplic și rimelul, dar nu mă voi duce nicăieri. Va urma demachierea după acest videoclip, așa că n-are sens să mai aplic și rimelul. Sunt tare curioasă dacă aveți produse ColourPop pe care le dețineți și dacă da, care vă place cel mai mult, sau dacă aveți unul pe wishlist. Eu sincer aș mai testa de la ei fardurile acestea din gama Super Shock, dar probabil că aș căuta mult mai mult nuanțele, pentru că mi-ar plăcut să am ceva mai deschis pentru, nu știu, o să mă joc cu ele. Nu sunt dezamăgită, dar nu sunt nici produse Holy Grail. Totuși îmi place foarte mult iluminatorul și dintre toate, da, asta e cea mai bună investiție. Dar va urma să mă joc și cu acesta pe viitor. Vă mulțumesc tare mult că ați rezistat până la final și sper să-mi scuzați bâlbâielile de astăzi. Probabil cafeaua asta și-a spus cuvântul și vrea să iasă din mine cât mai rapid. Mie mi-a plăcut tare mult să filmez acest videoclip. Sper că v-a plăcut și vouă. Nu uitați să vă abonați pentru a fi la curent cu următoarele videoclipuri postate de mine. Nu uitați de altfel că puteți să mă urmăriți și pe Instagram și pe Facebook, așa că veți avea toate linkurile în descriere. Iar până data viitoare, aveți grijă de voi și de sufletele voastre. V-am pupat! Pa!